Salut! Dragii mei, pentru că v-am obișnuit să vă iau alături de mine în momentele cele mai importante, v-am adus la Șușani, aici unde am alături pe draga mea mămică și pe nepoțelele mele și o parte din viitorul meu univers, ca să zic așa. M-am hotărât să fiți părtași la această discuție despre cum mă vede pe mine mămica mea, ca mămică, și care sunt sfaturile pe care ea vrea să mi le ofere. Mami? Mami? Nu vine să cred că vei fi mămică. Nu vine să cred. Te și-mi doream. Știu că îți doreai. Ți-ai imaginat-o acum 30 de ani, când m-ai născut la lumina lămpii, că o să ajungem în momentul ăsta împreună? Nu-mi imaginam, dar îmi doream. Adică nu vedeam, eu trăiam momentul. Eram fericită în fiecare clipă și nu gândeam chiar așa. Dar cum a fost atunci când m-ai născut? Eu ți-am mai spus povestea, vrei să o știe și da, alții. Păi spune-le și lor. Păi am știut că trebuie să nasc, m-am dus la spital, am croșetat așa ceva, natural, bineînțeles. Am croșetat vreo 2 perechi de botoșei, să fii pregătită. Da, o căciuliță și am zis că nu mai pot să mai stau în spital. I-am spus medicului dacă poate să-mi fac o injecție, să nasc și eu mai repede. În sfârșit s-a întâmplat, numai că s-a luat curentul. S-a luat curentul. Și m-ai născut la lumina lămpii. La lumina lămpii. Vrea să-mi pună numele Luminița. Mă rog, din această întâmplare. Mami, dacă ar fi așa să sintetizezi toate sfaturile tale în 4 dintre ele, care ar fi cele mai importante pe care tu, ca mamă, mi le-ai oferit mie ca viitoare mămică? În natural, să alătezi copilul, să-i dai libertatea de exprimare și de a se comporta, bineînțeles cu limite, să-l educi frumos și apoi să ai grijă să-l ajuți să-și îndeplinească visurile. Mamică, tu ai crescut 3 copii. Tu și tati ați crescut 3 copii. Condițiile nu erau cele de astăzi. Adică, uite, de exemplu, eu și Radu suntem în momentul în care alegem pătuțul, dacă să fie din nu știu ce lemn, nu știu ce culoare, camera copilului să aibă nu știu ce luminițe, dar camera de supraveghere să poată să prindă, în fine. Bun, mai departe, avem biberoane speciale, respectiv pentru momentele dificile, de exemplu, uite, îți dau un exemplu. Biberonul acesta are tetina astfel concepută, în așa fel încât copilul să nu-și dea seama, în excepțiile în care el va folosi biberonul și nu sânul natural, că nu este sânul mamei. Adică sunt foarte multe invenții care vin în sprijinul viitoarelor mămici, ceea ce e foarte important. Fetițelor, vă știți că eu o să am un bebeluș. Eu și Radu o să avem un bebeluș. Ce părere aveți despre asta? Aveți o părere bine? Da. Bună. Vă bucurați? Adică? Da. De ce? O să aveți grijă de el? O să-i puneți biberonul? Când o să plângă? Dacă nu e de la acolo, da? Da? Da. În brațe o să le gânați? Nu, nici chiar așa. De ce? Să nu se obișnuiască. Poate ce? Poate e greu. Da. Noi am început cu discuțiile de familie, vă pupăm, mă bucur mult că ați fost alături de mine și de data asta și aveți încredere în dorințele copiilor voștri, pentru că ei știu mai bine ce își doresc să facă în viață. Adică eu așa cred. Vă pup. Pa!